Salut și bine m-am regăsit la un nou episod. De data aceasta o să jucăm niște meciuri cu Ronaldinho. Da, dacă nu știați, l-am luat pe Ronaldinho de 115. O să jucăm versus o echipă destul de slabă ca să nu avem probleme. Ok. Prima atingere pentru Ronaldinho. Să vedem ce o să facă. Face o ruletă. Încă o ruletă. Se duce Ronaldinho. Ok. Oh, și este deposedat. Încearcă Cristiano Ronaldo să ia mingea. Cred că o să jucăm două meciuri la Rivals. Ok, și așa, și dăm un șut în blocaj și este offside. Este offside la Cristiano Ronaldo, un jucător foarte bun după părerea mea. Oh, și ce foarfecă! Ronaldinho se distrează cu adversarii. Cum? Un finez și este gol! Ok. Să vedem, Cristiano Ronaldo încearcă să recupereze și Rooney intră prin alunecare, dar nu reușește nimic. Ok. Paul Scholes, cred că așa-l cheamă. Ok, și Ronaldinho. Dar Varane intervine extra. Oh, și saltă mingea peste adversar, exact cum făcea în realitate. Așa, se duce și șut. Oh, și este bară. Nu pot să cred. Cred că o să dăm, da, două meciuri. Ok, să vedem, Cristiano, stai pe el. Și nu știu, niște idei de videoclipuri aș vrea. Uite, arbitrul. Oare pot să mă bag în el? Nu, că tot se ferește. Iar acum, lui Ronaldinho. Încerc prea mult cu Ronaldinho. Încerc un șut de la distanță. Extraordinar Ronaldinho în acest meci. Ok. Și o să mă bazez episodul ăsta mai mult pe Ronaldinho. Poate o să facem și un team upgrade odată. Ronaldinho o să rămână până la final, vă garantez. Dacă nu o să apară un jucător. Oh, și ce șut! O bombă din partea lui Ronaldinho. Ok. Și este 3-0 la pauză. Da, mi-am schimbat destul de mult echipa. Nu am așa de mult, recunosc, am doar 175, dar eu nu am jucat de la începutul sezonului. Am jucat, dar de pe alt telefon și nu-ți rămâne. Dacă ai un cont pe un telefon, o să ai și 200 și după schimb telefonul nu-ți mai rămâne. Și dacă chiar ți-i ștergi, nu-ți mai rămâne deloc. Am observat asta. Că am vrut o dată să mi-l șterg, nu mai știu exact din ce motiv. Cred că atunci vreau să schimb telefonul. S-a întâmplat asta mai de mult înainte să-l am pe asta. La Ronaldinho? Oh, și este offside. Ronaldinho trimitea mingea în plasă, dar este offside. Cred că o să dăm și niște meciuri de versus atac și o să-l pun striker, chiar dacă eu l-am cam. Să vedem cum se descurcă, pentru că îi scade skill boost-ul și mai îmi scade 1 overall. Bine, eu nu o să-l țin, eu o să-l țin cam, dar eu nu vă recomand să faceți asta. Sau să mai dăm... Nu, știți ceva? Cred că o să dăm două meciuri de Division Rivals și asta este. Sper să vă placă episodul, nu uitați de un like, share și subscribe. Oh, subscribe. Puteți să fie offside. Nu este? Oh. Ronaldinho saltă mingea. Încerc o scăriță. Oh, și dacă ieșea acea scăriță, era impecabilă.
încerc să fac o scăriță, dar mingea este recuperată de echipa adversă. Nici nu știu ce echipă este. Ronaldinho era în poartă. Stau foarte bine. Și ce urât intră acolo. Poate fi un penalti. Nu, nu e nimic. Ok. Ronaldinho trece. Băi, dar ce urât intră, frate. Ok. Sper să aibă rezoluția bună și să se vadă bine, să meargă bine internetul. Sunt pe dat? Nu, sunt pe... Asta e ok. Mai avem... Nu, scuzați-mă, o să ies imediat. Ok, și am revenit. O să dăm... Cred că un meci de versus atac, da? Și o să încheiem episodul. L-am pus atacam de data aceasta pe Ronaldinho. Și are o echipă mai bună. Cred că acest adversar o să ne pună în dificultate. El joacă de la începutul sezonului. Vedeți că eu n-am badge-ul de Legacy. Dar l-am avut. Ok. Și Sancho ratează. Este deja 1-0. Este un adversar bun. Vă pot zice, vă garantez. Dar de ce eu dau lui Rooney? Nu pot să cred. Este imposibil jocul. Uite că urcă Rooney și nu urcă Ronaldinho, care e atacantul. Eu l-am pus. Uite, acum urcă. Trece pe lângă el. Frumos, dar îl blochează, este blocat. Ok. O să ne luăm bătaie, dar ce contează este că Ronaldinho este un jucător extrem de bun și în FIFA și în viața reală a fost. Acum este doar o legendă. Șutul lui Son. De când am mai dat goluri cu Son? A trecut foarte mult timp. O diagonală bună, dar iese mingea afară. Ok. Uite-l pe Ronaldinho, te-am văzut. Și ce elastic. Uite, al doilea. Ronaldinho se distrează. Nu pot să cred. Să vedem cum dă cu capul. Nu dă cu capul. Ok, cam acesta a fost episodul. Nu uitați de un like, share și subscribe. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!